Salutare nepoți și bine v-am găsit la un nou video. Este ora 2 dimineața, suntem în mașină, după cum puteți observa. Mergem spre Epic Shortic cu C la sfârșit, pentru că așa îmi place mie să-i spun. Mi se aborește și geamul. Pentru că afară a plouat, e mare cancer afară de ploaie. Opresc un pic aici pe dreapta până se zaborește geamul și vă spun ce facem acum. Așa, băgăm și avariile frumos, ca băieții. Așa, deci bă băieți, mergem către Leo acasă pentru că el acum doarme, face live cu Slipstream. Mergem la el acasă și nu știu, sărim peste el în pat, îl țipăm la el, facem, nu știu, găsim noi ceva ce să-i facem, să fie acolo când mai Caterinca. Pentru că am văzut că băieții apă chat acolo nu prea le-au, nu prea sunt ei în apele lor. Nu prea știu ce să doneze, habar, nu știu. Dar nu reușesc să-l trezesc așa cum aș vrea eu să-l trezesc în mod normal. Așa că m-am gândit să iau situația în mâini. Practic lucru manual. Sper să nu intru fix când îi dorează cineva. Oh. Scuze, mi-a căzut telefonul. În regulă, până la semafor o să filmăm așa, pentru că de ce nu? Da. Filmăm așa până la semafor frumos, asta ca să vedeți că nu mint, eu chiar sunt pe drum. Ia uitați, semaforul roșu, ne oprim. Fines. Și acum ce credeți? Montăm din nou camera, pentru că am dat fail. Hey. Sper că am montat-o bine. Da, mergem spre el. Intrăm în casă, țipând. Nu mi-am găsit boxa portabilă, ca aș fi vrut să intru cu ordine asta de dezastre naturale ceva, habar n-am. Dar o să țip eu, că e mare cu tremur. Sper să nu se trezească vecinii sau mai știu eu cine să vină peste noi. Pentru că totuși e 2 dimineața și eu n-am somn. Bine, nici el n-are somn, că na. Sunt donații și hei, de ce să doarmă până la urmă? Nu uitați că pe 30, nu știu când apare video-ul ăsta, nu știu dacă apare, habar n-am, chiar nici măcar nu știu dacă apare. Dar nu uitați că pe 30 ne vedem la Brașov, facem o poză, facem o glumă, mai vorbim, habar n-am ce găsiți voi ceva subiectul de vorbă, pentru că eu nu prea am. Și sper să fie totul bine și foarte frumos, pentru că de ce nu? Așa. Băi, sper să mă vedeți ok, pentru că în momentul ăsta filmez cu telefonul. Nu m-am pregătit eu cu camere sau cum mai știu eu ce, să fie mai pe natural, așa. De-aia nu mi-am făcut niciun speech, nu mi-am făcut absolut nimic. Vorbesc exact ce-mi vine în minte. Toate prostiile pe care le am în minte le spun și acum. Toate nasole că acum sunt milioane de semafoare și e liber și mi-e vine să trec. Dar nu trec. O, verde, ce credeți? Sper să nu mai încadă telefonul. Numai de-aia o să merg cu 30 la oră, că și așa se cutremură tot. Chiar intrăm și spunem că e mare cutremur. Mare, cel mai mare cutremur pe care l-a văzut strada noastră. E strada lui, că eu nu mai stau acolo, dar mă rog. A înțelegeți voi. Bă, deci eu nu înțeleg, frate, afară a dat mare ploaie, deci o ploaie de-aia gravă, rău de tot. Și s-a dat drumul la stropitori. Foc! E roșu și e și poliția prin stânga mea. Dar n-a trecut, că-s băiat salon. Bă, deci cât am stat acasă, ia-ți dăm noi un pic cu spatele, ca să vedem semaforul. Așa. Cât am stat acasă, băi, nu mi-era somn de loc, dar acum am urcat în mașină, m-a lovit un somn de la atât de grav. Cât nici eu nu știu ce drag. Acum, sincer, chiar îmi vine puțin să mă duc înapoi acasă să dorm. Nu mă gândesc că nu mai apă mine somnul curând. Cum ziceam, e ora 2. Ai cu verde ăla. Băi, sunt chiar curios ce face în momentul ăsta, sper să nu-mi umeresc când e treaz. Am văzut că el oricum se mai trezește așa random.
Dar oricum, la cum adorme el, să fim serioși. Băi, deci adorme, știți cum? Instant. Deci acum vorbești cu el, în două secunde îl vezi că e pe scaun, sfără sau doarme sau face orice altceva, numai nu e treaz. Îmi place că e liber așa, că îmi vine să bag piciorul în mașină, da, da. Aole, sunt, m-am uitat acum pe stradă, că trec pe aici și văd direct, sunt toate luminile stinse. În afară de camera lui, bineînțeles, pe care nu o văd, dar hei, sper să nu trezesc pe toată lumea. E plin de poliție la ora asta și nu înțeleg de ce. Nu știu ce melodie, când nu mai încercat să ghiciți melodiile, pentru că nici eu nu știu. Mamă, și n-am loc de parcare pe aici. Și chiar n-am loc de parcare. Băi, sper că se vede ceva pe filmare, să mor eu, că mănânc sufletul dacă nu se vede nimic. Parcăm și noi la vecina în poartă frumos, finesc, elegant cât de cât. Centura capăriță de-n jos. Și haideți să mergem spre el. Mai pornesc video când mai am un pic și intru în cameră. Pentru că trebuie să deschid și poarta. Și toate cele. Așa că ne vedem cam în 10 secunde, nu știu. 5 secunde numărați și voi, bine, pot să fie imediat, dar mă rog. Cât-s, Giorule? Trezește-te, să mor, mare, cu tremur, bă, nu mai pot! Cu aia, fugi repede! Băi, fugi, mă! Rotundă deschisă, panteză, rotundă închisă, paranteză, rotundă deschisă, rotundă închisă, paranteză, rotundă. Paranteză rotundă deschisă, panteză rotundă închisă, paranteză rotundă deschisă, rotundă închisă, paranteză rotundă deschisă, paranteză rotundă. Doamne, câte paranteze. Rotundă deschisă, paranteză rotundă închisă, paranteză. Câte paranteze, coaie. Deschisă, paranteză rotundă închisă, paranteză rotundă deschisă, paranteză rotundă. Viață. Stai că-mi vede lumea. Piciorul. Deschisă, paranteză rotundă închisă, paranteză rotundă deschisă, paranteză rotundă. Cum te simți, bă, băiatule? M-am zis să-ți vin eu să-ți fac un... rotundă deschisă, o donație live. Rotundă închisă, paranteză rotundă deschisă, paranteză rotundă închisă. Ai, de viața mea, câte paranteze. Deschisă, paranteză rotundă închisă, paranteză rotundă deschisă, paranteză rotundă închisă, paranteză rotundă deschisă, paranteză rotundă închisă, paranteză rotundă deschisă, paranteză rotundă închisă, paranteză rotundă. Hai că așteptăm să termine paranteza. Paranteză rotundă închisă, paranteză rotundă deschisă, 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 paranteză rotundă închisă. Felicitări, ești amuzant maxim. Rotundă deschisă, paranteză rotundă închisă. Da, mă, băieți. Stai că urmează altceva.
datat. Sper că v-a plăcut această mine. Nu trage cu aia, să mor tu. Deci mă speria de nu mai pot. Nu trage cu aia, să mor tu, că aia doare. Mi-am făcut și gâtul să mor. Nu are bine cu aia. Nu contează, și aerul ăla tot doare. Dar nu coace, că i-am pus piedica, tocmai am pus piedica. E 2-1 practic în momentul ăsta. Că am zis să ținem scorul în continuare. Ia uite, mă văd și acolo, mă văd și aici. Mâine nu am văzut în toate părțile posibile. Nu trage coaie, nu fi. Arci! Mai rău m-am speriat să moară dracu. Păi nu face nimica de coaie dacă n-am băgat bine. Dar trebuia să speri și odată. Dacă v-a plăcut video, nu uitați să dați un like, un share. Voi ăștia după live, abonați-vă în momentul ăsta. Cât o să fie voi acolo? Noi ne revedem data viitoare. Îl salutăm și pe domnul Leo. Salut. De față, să-l lăsăm și pe el să doarmă. Și după două încercări și oate că am încercat tot să intru, dar... Da, a început când să la treci și... Practic n-am mai intrat. Bă, deci m-am trezit nebun să-mi bag pula. Nu știam cum să mai fug. Bă, măcar n-a fost cu tremur. Nu era poarta închisă? Nu. Am înțeles. Asta ca să știți. Hai mă că nu mai, că acum chiar am pus pirica în mea. Bun, acum chiar că ne vedem data viitoare. Hai, ceau.